Administrația locală din Liblin continuă investițiile în educație. După renovarea unităților școlare de pe raza comunei, primarul Ioan Gheorghe Munteanu vrea să construiască un liceu. Edilul a făcut primele demersuri, iar în viitor copiii comunei și cei din localitățile învecinate își vor putea desfășura studiile liceale în Liblin. Chiar acum, 2 săptămâni, am fost cu proiectantul. Vreau să mai fac un corp de clădire, să fac liceu în Liblin, liceu agricol. Acum, în derulare, să studiază, să face PT, SF, toate lucrurile astea, adică documentația tehnică, economică, absolut toate documentațiile necesare. Proiectul prevede construirea unui liceu agricol, unde elevii vor putea învăța atât partea teoretică, cât și cea practică. Chiar am discutat cu ministrul agriculturii și a fost încântat când a auzit ce am spus, că vă doresc să fac un liceu agricol. Vă dați seama că o să acaparez câteva comune, cât să nu mai se ducă să facă naveta copiii noștri și poate să învețe aici. Ioan Gheorghe Munteanu a reabilitat și dotat școlile din Liblin și satele aparținătoare. Cea mai recentă investiție a prevăzut achiziționarea de mobilier modern pentru școala din comună. În primul rând, toate școlile au fost renovate. Cerna, Liblin și Iosif. Am finalizat un proiect, semnat contract tot, cu dotarea școlii cu mobilier. Deci toată școala Liblin, 17 săli, vor fi dotate cu mobilier nou. În comuna Liblin, educația este prioritară.